Bună ziua tuturor! Cu mici întârziere, dar începem evenimentul nostru online. Suntem în luna aprilie, luna în care vorbim despre toate formele de hărțuire sexuală, despre abuz sexual, despre violență sexuală. Suntem în plină campanie Împreună spunem nu hărțuire sexuale și astăzi vrem să discutăm într-un format mult mai larg despre acest fenomen, despre care este percepția moldovenilor față de acest fenomen, care este incidența și amploarea acestui fenomen, dar cel mai important, ce avem în legislație, ce face Republica Moldova pentru a diminua acest fenomen și ce ar trebui să facă mai mult ca fiecare persoană să se simtă în siguranță la locul de muncă. Astăzi avem alături de noi mai multe vorbitori de care vom încerca în detalii să discutăm toate aspectele, dar cel mai important, astăzi vom lansa un nou raport cu noi date despre acest fenomen în Republica Moldova, și anume hărțuirea sexuală la locul de muncă între percepții și realitate. Deși hărțuirea sexuală a existat de-a lungul istoriei, astăzi ea devine mult mai vizibilă, deoarece oamenii au început a vorbi, oamenii au început a-și exprima, oamenii au început a spune ce se întâmplă cu ei. Acest lucru îl observăm mai des în societățile care trec de la valorile de supraviețuire la cele de autoexprimare, adică democrație, libertate și autonomie cu drepturile bine definite pentru fiecare persoană. Dar mai multe detalii vom încerca astăzi să le discutăm pe fiecare etapă, ce înseamnă, ce trebuie să facem și cel mai important, cum fiecare persoană în fiecare zi poate aduce aportul la diminuarea acestui fenomen în Republica Moldova. În continuare, alături de colegii mei, vom prezenta principalele constatări a studiului hărțuirea sexuală la locul de muncă între percepție și realitate. Am să ofer cuvântul colegii mele, Alexandra Ermolenko, care va da startul acestor prezentări, și anume ne va vorbi despre percepțiile persoanelor angajate cu privire la fenomenul hărțuirii sexuale în Republica Moldova. Alexandra, ai cuvântul. Bună ziua tuturor! Sper că mă aud. Îmi spuneți, vă rog, dacă ceva nu este în regulă. Mulțumesc mult, Cristina, pentru ajutor tehnic. Deci, cum spunea și Alina, o să încercăm să discutăm astăzi despre percepții și incidența fenomenului hărțuirii la locul de muncă. Pe parcursul lunii decembrie 2022, ianuarie 2023, noi, Centrul Parteneriat pentru Dezvoltare, împreună cu Coaliția pentru Incluziune și Nediscriminare și cu suportul la CBS Research, companie de studii sociologice, am reușit să facem un sondaj în rândul persoanelor angajate din Republica Moldova privind percepțiile și incidența fenomenului hărțuirii sexuale la locul de muncă. Sondajul a implicat în sine 1514 de respondenți. Este un sondaj reprezentativ la nivel național. Respectiv, concluziile pe care, sau discuțiile pe care le vom avea astăzi pe marginea studiului sunt bazate pe sondajul recent demarat. În prezenta cercetare, pe lângă analiza analitică a tuturor datelor generale ale respondenților care au făcut parte din acest sondaj, noi ne-am propus să aflăm mai detaliat cine sunt persoanele care s-au confruntat cu o formă de hărțuire sexuală la locul de muncă. Astfel, am utilizat o abordare analitică mai specifică de tip cluster, unde persoanele care s-au confruntat cu cel puțin o formă de hărțuire sexuală prin medie aritmetică au fost grupați în trei clastere. Primul cluster este forme subtile, noi așa l-am numit, deci sunt angajații și angajatele care s-au confruntat cu forme subtile de hărțuire. Clusterul al doilea, forme medii, sunt angajații și angajatele care s-au confruntat cu forme medii de hărțuire sexuală. Și formele grave, respectiv, sunt angajații și angajatele care au fost victime a formelor grave de hărțuire sexuală la locul de muncă. Aici trebuie să specificăm că eșantionul persoanelor care au format clusterele a constituit 8,19% din eșantionul total al sondajului nostru, da? Din acele 1514 persoane despre care am vorbit. Respectiv, fiind întrebați dacă s-au confruntat cu cel puțin o formă de hărțuire sexuală, 8,19% din respondenți au oferit răspuns afirmativ.
Astfel, atunci când noi în prezentare de astăzi o să specificăm careva date și analize în bază de tip cluster, da? Atunci vă rog mult să țineți cont că noi vorbim despre 8,19% din respondenții întregului sondaj. În cadrul studiului, cum și spuneam, noi ne-am propus să apreciem nivelul de percepție cu privire la fenomenul hărțuirii sexuale la locul de muncă. Și am constatat că nivelul de percepere a formelor subtile, drept acte de hărțuire sexuală, este unul foarte scăzut. Doar o treime din respondenți au identificat cazurile subtile drept acțiuni de hărțuire sexuală. Cel mai ușor de identificat au fost formele grave, deși doar jumătate din persoanele intervievate au considerat că cerința unor relații sexuale în schimbul la careva recompense este o formă de hărțuire sexuală. Cea mai mare discrepanță în percepții din perspectivă de gen se atestă la identificarea formelor grave, ponderea femeilor fiind cu 10% mai mare decât cea a bărbaților. Totodată, este îmbucurător că nivelul de percepție se îmbunătățește în ultimii ani. De exemplu, în anul 2016, în barometrul de gen, de asemenea elaborat de către Centrul Parteneriat pentru Dezvoltare, folosirea forței pentru a întreține relații sexuale a fost recunoscută ca formă a hărțuirii sexuale doar de 57,5% de respondenți. Iar în sondajul nostru din 2023, această pondere a ajuns la 71,8%. Mass media și internetul rămâne a fi sursele principale de informare, de unde angajații se informează despre fenomenul de hărțuire sexuală. Totuși, când vorbim despre cei care nu s-au informat niciodată despre acest fenomen, constatăm o discrepanță din perspectivă de gen și anume se constată că o treime din bărbați nu s-au informat niciodată despre ce reprezintă fenomenul hărțuirii sexuale, iar 32,8% din bărbații angajați au afirmat, deci 32,8% sunt bărbații care au afirmat că nu s-au informat niciodată, comparativ cu 9,4%, mai, deci fiind ponderea lor mai mare cu 9,4% decât cea a femeilor angajate. Deși angajații din sectorul public sunt mai informați, aceștia mai greu identifică formele de hărțuire sexuală decât angajații din sectorul privat. Ponderea angajaților și angajaților din sectorul privat care nu s-au informat despre hărțuire sexuală este mai mare decât acelor din sectorul de stat, cu aproximativ 5%. Totodată, nivelul de recunoaștere a formelor grave de hărțuire sexuală este mai înalt în rândul celor din sectorul privat, comparativ cu cei din sectorul de stat. Și un exemplu ar fi, de exemplu, folosirea forței pentru a întreține relațiile sexuale a fost recunoscută drept formă de hărțuire de 73% din angajații din sectorul privat, comparativ cu 69,9% din rândul celor din sectorul de stat. Percepția privind gravitatea fenomenului de hărțuire sexuală este determinată de incidența fenomenului asupra angajaților și angajatelor. Conform datelor sondajului, se constată că cu cât gravitatea cazului de hărțuire sexuală este mai mare, cu atât angajații și angajatele care s-au confruntat cu ele sunt mai convinși că hărțuirea sexuală nu poate fi evitată în relațiile dintre angajat și angajator. Hărțuirea sexuală este o problemă foarte gravă care nu poate fi trecută cu vederea și trei, hărțuirea sexuală are urmări grave pentru persoana hărțuită. Aici readuc aminte că atunci când vorbim despre clustere, ne referim la cele 8,19% din totalul eșantionului. Am specificat ceva mai devreme. În cazul în care angajatele ar fi victime ale hărțuirii sexuale, majoritatea consideră că va fi suficient să discute cu agresorul, agresoare, pentru a soluționa acest caz, acest incident. Doar în cazurile ca încercarea de a întreține relații sexuale cu forță sau solicitarea prin amenințări de a întreține relații sexuale, se constată o pondere mai mare a respondenților care ar apela la organele abilitate pentru a raporta astfel de cazuri. Totuși, ponderea celor care se vor adresa la organele abilitate în cazuri grave de hărțuire nu a înregistrat nici 50%.
Iar adresabilitatea la organele abilitate în cazul formelor medii și subtile ar fi practic nulă, până la 10% maxim. Excepție fac cazul de hărțuire când cineva ar posta o poză sau video în care angajatul angajată apare în ipostazie indecente sau nud, unde ponderea celor care s-ar adresa la organul reabilitate constituie 35,4%. Și aici am încercat să înțelegem de unde vine această excepție și, de fapt, excepția se datorează abordării mai frecvente în ultimii ani pe agenda publică a violenței cibernetice. Din perspectivă de gen, se constată că rata de adresabilitate la organele abilitate a angajatelor în cazurile grave de hărțuire sexuală este mai mult decât dublu mai mare comparativ cu cea a angajaților. În cazul în care vor fi victime a formelor grave de hărțuire, bărbații preferă să discute cu agresorul sau agresoarea în detrimentul celorlalte opțiuni oferite la intervievare. Cam acestea au fost concluziile de bază în ceea ce privește percepțiile persoanelor, iar acum îi ofer cuvântul colegii mele, Cojocaru Cristina, care o să ne vorbească despre incidența fenomenului hărțuirii sexuale la locul de muncă. Mulțumesc! Bună ziua! Deci, fenomenul hărțuirii sexuale în Republica Moldova este unul persistent și se manifestă în diferite forme. Cea mai mare incidență a hărțuirii sexuale pe parcursul vieții se atestă în cazul formelor subtile, fiind urmate de formele medii și apoi de cele grave. Analizând aceste trei forme de hărțuire sexuală, observăm că în cazul formelor subtile, cele mai mari ponderi le revin privirilor nepotrivite, gesturilor deocheate și limbajului de conotație sexuală. De regulă, aceste forme nu sunt percepute drept hărțuire, fapt ce determină un nivel mult mai redus de raportare, dar și o incidență mai înaltă, deoarece se confundă deseori cu gesturi de flirt. În cazul formelor medii, persoanele s-au confruntat cel mai des cu întrebări indiscrete și jignitoare despre viața privată, cu anumite forme tactile, și anume săruturi fără permisiune, dar și cu hărțuire cibernetică, care presupune, de fapt, mesaje, e-mail-uri și comentarii necenzurate despre viața privată. Din perspectiva măsurilor de suport, o importanță majoră o au anume formele grave, care atentează la sensibilitatea persoanei și integritatea fizică a acesteia, cauzând consecințe de ordin mental, fizic, psihologic. La nivel general, peste 3% dintre persoanele angajate s-au confruntat cu forme grave de hărțuire. Aici ne referim în special la cerința de a întreține relații sexuale în schimbul unei recompense sau la aplicarea forței și utilizarea amenințelor pentru a avea relații sexuale. Totuși, indiferent de forma de manifestare a hărțuirii, acestea trebuie să fie abordate în cadrul intervenției de suport pentru persoanele care au fost abuzate. Deși există reglementări legale privind protecția muncitorilor, actele de hărțuire sexuală au loc adesea chiar și la locul de muncă. Cadrul legal actual interzice explicit orice formă de hărțuire sexuală în toate sferele sociale, inclusiv și în câmpul muncii. Codul muncii reglementează că una din obligațiile salariatului este să manifeste un comportament nediscriminatoriu față de ceilalți salariați, colegi, și față de angajator. Iar obligația angajatorului, pe de altă parte, este de a introduce în regulamentul intern al unității dispoziții privind interzicerea discriminărilor după orice criteriu și a hărțuirii sexuale. Cu toate acestea, datele ne arată clar că angajații și angajatele se confruntă cu diferite forme de hărțuire sexuală la locul de muncă, circa 8% din totalul angajaților. În mod special, circa 67% dintre persoanele abuzate s-au confruntat cu forme subtile de hărțuire, iar 11% cu forme grave. Ponderea mai mică a persoanelor care s-au confruntat personal cu acest fenomen poate fi explicat și prin stereotipurile din societate care de regulă blamează victima, dar nu agresorul. Totodată, nivelul înalt de neîncredere a victimii în persoanele ce o înconjoară și a specialiștilor la care se pot adresa pentru a primi suport, precum și sentimentul de frică sau de rușine, le determină să ezite și să nu raporteze cazul de hărțuire sexuală. De cele mai dese ori, cazurile de hărțuire
a angajaților și angajatelor la locul de muncă sunt comise chiar de către colegul sau colega acesteia, de clienții sau de beneficiari instituțiilor. Conform studiului, colegii de serviciu sunt cei care cel mai des manifestă anumite comportamente abuzive față de alți angajați, atât de la forme ușoare, îmbrățișări și priviri nepotrivite, până la formele cele mai grave, cerințe de a întreține relații în schimbul unei recompense sau aplicarea forței. Relațiile abuzive se atestă și în cazul interacțiunilor cu alte părți terțe, cum ar fi clienții sau beneficiarii, care de regulă sunt mai superficial reglementate la nivel de unitate. Frecvența cazurilor de călătorie sexuală este mai mare în rândul femeilor. Cercetarea noastră, deci realizată în rândul persoanelor angajate, indică o situație îngrijorătoare în ceea ce privește siguranța persoanelor la locul de muncă. În ultimele 12 luni, circa 18% dintre femeile abuzate s-au confruntat cel puțin o dată la 2-3 luni cu forme subtile și medii de hărțuire, iar altele 25% cu forme grave de hărțuire. Figura pe care o aveți în față sugerează că frecvența cazurilor de hărțuire sexuală este mai mare în rândul femeilor, cu excepția formelor subtile, unde ponderea bărbaților este mai mare decât cea a femeilor. Aceste date confirmă încă o dată faptul că femeile sunt cel mai des și devin subiecte ale actelor de abuz care implică violență, încălcarea integrității fizice și a securității persoanei. Actele de hărțuire sexuală au loc cel mai des în timpul programului de muncă. Chiar dacă securitatea muncii este reglementată prin lege, actele de hărțuire sexuală continuă să persiste la locul de muncă. Acest lucru sugerează faptul că politicile interne ale angajaților și cadrul legal actual nu reglementează suficient acest fenomen. Mai mult decât atât, actualmente nu este instituită posibilitatea de a răspunde în cazul în care angajatorul nu întreprinde măsuri de combatere a acestui fenomen la el în instituție. Cazurile de hărțuire afectează în mod diferit diferite grupuri de muncitori. Efectuând o cartografiere a persoanelor angajate, cei mai afectați muncitori se dovedesc a fi cei care sunt antrenați în munca informală. Potrivit datelor, bărbaților care sunt prezenți într-o proporție mai mare în sectorul informal, se confruntă mai des cu comportamente deviate la locul de muncă, așa ca insulte, certuri, amenințări, înjurături și altele. De asemenea, aceștia sunt mai expuși și diferitor forme medii de hărțuire sexuală, ponderea fiind de două ori mai mare în raport cu cea a femeii. Prin urmare, persoanele angajate în baza unei înțelegeri verbale, adică munca informală, sunt mai predispuse riscului de a se confrunta cu astfel de comportamente la locul de muncă. Acest lucru se explică și prin faptul că muncitorii din sectorul informal nu sunt acoperiți de careva politici de protecție sau măsuri de asigurare, fapt care îi face să devină mai vulnerabil în fața practicilor discriminatorii abuzive în cadrul entității unde ei își au locul de muncă. Cartografierea grupurilor de muncitori afectați într-o proporție mai mare de fenomenul hărțuirii la locul de muncă pune în evidență diferențe importante. Astfel, datele indică faptul că angajații tineri din mediul urban, care au un statut socioeconomic mai înalt, au indicat într-o pondere mai mare că au fost supuși diferite forme medii și grave ale hărțuirii la locul de muncă. Aceste date nu neapărat arată o incidență mai mare a cazurilor de hărțuire în cadrul acestui grup de angajați, dar ar putea indica o capacitate mai mare de a recunoaște aceste acte drept formă de hărțuire. Circa 60% din persoanele angajate abuzate nu au raportat cazurile cu care s-au confruntat și nu au solicitat ajutor. Nivelul de adresabilitate scăzut este caracteristic pentru toate cele trei forme de hărțuire sexuală. Această situație este cauzată în mare parte de percepțiile cu privire la fenomenul hărțuirii, majoritatea cazurilor fiind percepute drept act, fiind nepercepute, deci ca act de hărțuire. Reticența de a raporta cazurile de hărțuire sexuală este adesea determinată de nivelul jos de încredere în organele competente, motiv pentru care o bună parte din persoane care s-au confruntat cu astfel de situații au preferat să rezolve această problemă, conflict individual, singur. Totodată,
presiunea socială și frica de a fi blamați constituie alți factori suplimentari care descurajează victimele să vorbească sau să raporteze cazurile cu care s-a confruntat la locul de muncă și în genere. Peste 60% dintre angajați consideră că persoanele hărțuite sexual au provocat aceste situații prin ținutele lor și prin comportamentul lor. Sondajul relevă și alte percepții alarmante. În medie, 40% dintre respondenți consideră că refuzul ferm este suficient pentru a descuraja actele de hărțuire sexuală. Aproximativ 50% din angajați și angajate intervievate consideră că persoanele care spun că sunt hărțuite, ele exagerează. Asemenea, atitudini față de persoanele care s-au confruntat cu acte de hărțuire sexuală descurajează în mod evident tendința de a raporta aceste cazuri. În continuare, ofer cuvântul colegii mele, secretara Coaliției pentru Incluziune și Nediscriminare, Găbina Drumea, pentru a ne vorbi despre cazuistica fenomenului hărțuirii sexuale la locul de muncă. Iorchina, ai cuvântul. Da, mersi, Cristina. Sper că mă auzi. Da, fenomenul hărțuirii sexuale, pe de o parte, la nivel practic, chiar ia amploare. Sau pur și simplu victimele deja prin curaj și încep a vorbi tot mai des despre experiența neplăcută și încearcă să expună public situațiile pe care au trecut. Toate aceste situații, într-adevăr, sunt regretabile pentru că, pe de o parte, agresorii nici nu conștientizează că aceasta este hărțuire sexuală care afectează destul de grav, în special femeile care sunt preponderent victime acestui fenomen, iar pe de altă parte, multe din femei la fel nu înțeleg că situația prin care au trecut și această experiență neplăcută reprezintă o formă de hărțuire sexuală. Din păcate, cazuistica fenomenului hărțuirii sexuale este foarte și foarte modestă. Asta s-a datorat în primul rând, legislații în materie de prevenire și combatere hărțuirii sexuale, care a fost destul de ambiguă, și anume nu am avut noi un mecanism eficient de a proteja victimele, ținând cont că atât în legea numărul 5, cât și în codul penal, hărțuirea sexuală avea o singură prevedere, ceea ce înseamnă că toată hărțuirea sexuală, în principiu, este criminalizată și ridicată la nivel de cod penal, respectiv formele mai puțin grave, cele subtile și medii, nu cădeau sub incidența la nicio prevedere legală care ar putea sancționa agresorul. Doar începând cu anul 2023, în sfârșit, s-au introdus modificări în codul contravențional și a fost introdus articolul 70 cu indice 2, și anume hărțuirea, unde identificăm și criteriul de sex și respectiv hărțuirea sexuală poate fi calificată ca fiind o hărțuire prin criteriul de sex. Nu este prevedere ideală pentru a asigura o protecție maximă victimelor și nici nu este o prevedere ideală pentru a arăta ferm agresorilor că vor fi sancționați, dar totuși este un prim pas spre contabilizarea formelor de hărțuire mai puțin grave. Pe de altă parte, noi avem modificări în codul penal, care au schimbat definiția hărțuirii sexuale ridicată la nivel penal, limitând la situația în care hărțuirea este comisă prin utilizarea amenințării sau utilizând starea de dependență a victimei. Și aici, prin starea de dependență, putem chiar înțelege și atunci când hărțuirea sexuală este comisă la locul de muncă de conducător sau superior sau nemijlocit director de companie, de întreprindere, de instituție. Pentru că angajatul este într-o oarecare dependență
față de această persoană și respectiv orice acțiune de hărțuire sexuală a acestui conducător va putea fi calificată sub aspect penal. Și aceeași situație realizată de către un simplu coleg va fi calificată drept contravenție. Ceea ce asigură într-adevăr o protecție mai mare a persoanelor la locul de muncă și poate într-adevăr va limita și va permite conștientizarea de către conducători că urmează să se abțină de la careva gesturi, acțiuni sau, spunem așa, fraze nedorite. Dacă vorbim de cazuri nemijlocit, din păcate, nu prea avem o statistică care să ne permite să facem într-adevăr o analiză impunătoare, să ne spună despre situația reală, anume din cauza că nu am avut o legislație, respectiv ținând cont că acum avem o legislație pentru anii viitori, cred că studiul deja va veni cu alte date. Dar ambiguitatea legislației a făcut ca în câteva cazuri totuși agresorii să rămână nepedepsiți și anume noi avem o cauză la Consiliul pentru Egalitate unde o petiționară angajată în cadrul direcției de poliție fiind victima hărțuirii sexuale s-a adresat la Consiliu. Consiliul, din păcate, nu s-a putut expune pe partea de plângere ce vizează hărțuire sexuală pe motiv că plângerea a fost obiectul și unei anchete interne și respectiv direcția inspectare AIGP a trimis această sesizare către procuratură, care din păcate într-adevăr a emis o ordonanță de refuz în pornirea urmăririi penală pe motiv că nu se întâlneau elementele constitutive ale infracțiune. Deci nu erau acele elemente care ridica hărțuirea la nivel de infracțiune. Iar neavând aceste elemente, hărțuirea sexuală era o formă mai puțin gravă și în lipsa unui cadru legal de sancționare a hărțuirii, respectiv, nici Consiliul nu s-a putut expune și nu s-a putut sancționa agresorul. Respectiv, petiționara rămân fără o protecție și astfel de cazuri, din păcate, descurajează victimele să mai întreprindă careva acțiuni și în alte cazuri. Într-o altă cauză, totuși, Consiliul a încercat să califice hărțuirea sexuală ca fiind hărțuirea pe criteriul de sex, dar iarăși în limitele legii 121, tot ce putea face Consiliul este oblige agresorul să-și ceară scuze publice. Un remediu care nu este tocmai eficient și nu face ca agresorii să simtă într-adevăr în mod proporțional sancțiunea aplicată față de ei, cu toate suferințele pe care sunt provocate victime în cazul de hărțuire sexuală. Din cazuistica examinată de către Ministerul Afacerilor Interne și Procuratură, la fel nu avem date atât de bune cum am vrea, în sensul că doar o mică parte din sesizări au fost posibil de a fi calificate ca fiind hărțuire sexuală din domeniul penal. Aceste cazuri ajung la nici 20% din numărul total, ceea ce arată că, într-adevăr, statul până acum a eșuat în a asigura protecția suficientă victimelor hărțuire sexuale. Pe de o parte, însă în ianuarie 2023 situația s-a îmbunătățit, avem un cadru legal, respectiv aici deja urmează să vedem cum se va aplica noua legislație, cum se va forma acel mecanism de calificare contravențională și de calificare penală.
Pe de altă parte, observăm că numărul mic se datorează nu doar lipsei unui mecanism legal, dar și lipsei încrederii în autoritățile statului din cauza victimei, reșind din experiențele neplăcute anterioare. Astfel, este și o lipsă de informare, și anume a campaniilor de informare despre fenomenul hărțuire sexuală, și acesta se datorează faptului că nu se conștientizează la justa valoare care este pericolul hărțuirii sexuale. Și aici am să îmi permit să relatez un caz relatat de către o colegă din societatea civilă, respectiv o domnișoară a fost hărțuită de o persoană, a depus plângere la procuratură. Ei au intentat procesul penal, persoana fiind investigată în libertate. Când s-a ajuns la faza de examinare a cauzei în instanță de judecată, acesta fiind citat, nu s-a prezentat de câteva ori și în momentul în care a intervenit deja organele sale dentifice, au găsit faptul că acesta era în arest pentru violă asupra unei alte fete. Respectiv, este un caz elocvent care arată că orice formă de abuz sexual, verbal, sau cât de inocent el ar părea, este deja un semn că persoana nu conștientizează că femeia nu este un obiect sexual, că femeia este personalitate și trebuie tratată la justa valoare. La fel, din păcate, obiectivizarea femeilor și este o problemă și asta o vedem și prin multitudine de publicitate sexistă. Publicitatea sexistă la fel este o formă de hărțuire, pentru că atunci când femeia este plasată într-o publicitate la nivel de marfă în comparație cu un bărbat, se presupune că ea este accesibilă, respectiv bărbații prin la mai mult curaj în a întreprinde acțiuni nedorite în adresa femeii. Iar un simplu refuz nu este suficient de a conștientiza că femeia nu dorește acel comportament. Și la noi, nu, din păcate, nu există cultura în care să se conștientizeze cum nu a femeie este nu. Mai mult se spune că știm și din copilărie că dacă femeia spune nu, atunci înseamnă că ea spune da. Și așa se educă, din păcate, bărbații din societatea noastră. Respectiv, este nevoie de mai mult efort în a informa ce înseamnă hărțuirea sexuală. Cum se manifestă hărțuirea sexuală? Exemple de manifestare a hărțuirii sexuale subtile, care este cel mai des întâlnită, medii și, sigur, grave. Sunt necesare. Eu aș spune că este necesar și de intervenit la nivel legislativ de a adopta o prevedere legală care expres să prevadă sancționarea pentru hărțuire sexuală și să nu fie nevoie de a adapta hărțuirea pe criteriul de sex pentru a putea sancționa hărțuirea sexuală. Atunci când tu într-un cod vezi expres acțiunea de hărțuire sexuală, că ce înseamnă ea, cum se manifestă și că se acționează, și victima va avea o percepție de mai multă siguranță și protecție, dar și agresorul va înțelege că acțiunile pe care el le manifestă sau le intenționează să le manifeste vor fi sancționate. Și sigur că sperăm că atât în campania care este lansată, atât ce vizează ratificarea Convenției 190, cât și deja dezvoltarea noastră socială și în Republica Moldova va favoriza înțelegerea acestui fenomen și o combatere mai bună a acestui. De la mine atât. În continuare o invit pe colega noastră Alina Andronache să ne vorbească mai mult despre campanie și despre recomandările ce vizează prevenirea și combaterea fenomenului de hărțuire sexuală la locul de muncă. Mulțumesc.
Mulțumesc frumos, stimate colegi, pentru intervențiile voastre, pentru că ați punctat atât de exhaustiv despre problemele care sunt în Republica Moldova, de la faptul că oamenii nu percep care sunt formele de hărțuire sexuală, nu le identifică și uneori nici nu-și dau seama că se confruntă cu o formă de hărțuire sexuală la locul de muncă, simt doar consecințele. Avem și o raportare foarte scăzută din cauza că foarte multe persoane au frică aceasta de a fi judecați, de a discuta în public, pentru că nu găsesc susținere, pentru că se tem să piardă locul de muncă sau să aibă altă consecință, pentru că au frică de victimizare, nu raportează cazurile, dar totodată avem și o legislație destul de confuză și birocratică, iar o persoană, dacă vrea să-și caute dreptate în instanță, este foarte greu să mergi pe toate etapele impuse de către legislație. Colega mea, Gheorghina, a cărui este și zi de naștere astăzi, și vreau să-i mulțumesc pentru tot activismul pe care îl face ca și expert, dar și ca și avocat în Republica Moldova, dar și pentru recomandările și lacunile pe care le-a evidențiat din legislația Republicii Moldova. Noi nu o să vorbim despre foarte mult, sau partea mea, nu o să vorbesc despre recomandările cu privire la modificarea legislației din Republica Moldova pentru a preveni și a combate fenomenul hărțuirii sexuale, pentru că recent Republica Moldova sau autoritățile de Republica Moldova și-au asumat ca până la sfârșitul anului 2023 să ratifice Convenția 190 cu privire la violența și hărțuirea sexuală la locul de muncă. Săptămâna trecută a fost lansată și o foaie de parcurs în acest sens pe platforma legislativă. Anunțul a fost făcut chiar de către Platforma Femeilor Deputate și Ministerul Muncii și Protecției Sociale. Convenția numărul 190 a Organizației Internaționale a Muncii este un instrument de referință și este primul standard internațional pe care abordează violența și hărțuirea în lumii muncii atât de detaliat și exhaustiv. Odată ce ne-am asumat ratificarea acestui document strategic, practic toate aceste lacune legislative de care le-am menționat și colega mea anterior, ele vor fi soluționate prin acest proces complicat de ratificare și după care de implementare a convenției, iar ele fac parte din acest proces, respectiv, având o dacă ratificarea acestui document strategic se va îndeplini în termenii asumați, vom avea o legislație mai bună la anul viitor și vom începe implementarea a cele mai importante strategii pentru a preveni și a combate hărțuirea sexuală la locul de muncă, este cel mai important pentru a asigura un loc de muncă sigur pentru fiecare persoană. Dacă să vorbim despre alte modificări legislative care sunt necesare pentru a întreprinde, foarte des noi, în Republica Moldova în special, așteptăm ca să fim obligați, impuși sau cumva îndemnați, motivați, alegeți cuvintele pe care le preferați ca să implementăm sau să facem ceva într-o cărare a anumitui fenomen. Asta s-a întâmplat și pe 30 martie, când în Parlamentul Republicii Moldova a fost aprobat în a doua lectură proiectul de lege privind prevenirea și combaterea fenomenului hărțuirii sexuale la locul de muncă. Astfel, actul normativ propune completarea codului contravențional cu prevedere referitoare la atragerea la răspunderea angajatorului pentru nerespectarea obligației de a întreprinde măsuri de prevenire, examinare și intervenții. Dar cel mai important lucru că avem un prim pas în care angajatorii sunt motivați prin legislație să implementeze și să aibă măsuri la locul de muncă de prevenire, raportare și examinare. Dacă nu, totodată ei sunt iarăși motivați prin legislație să informeze angajații cu privire la acest fenomen, cum se manifestă, unde pot raporta și alte aspecte importante în conștientizarea acestui fenomen și dacă vor obstrucționa procesul de raportare sau nu vor îndeplini aceste măsuri, vor fi trași la răspundere. În acest fel, noi ne-am gândit ca panelul 2 de discuții și să unim cu partea asta de recomandări și să vedem ce ar putea face fiecare angajator sau angajatoare Republica Moldova pentru a oferi un loc de muncă sigur pentru fiecare angajat, angajată, liber de hărțuire, unde se respectă diversitatea umană și, cel mai important, respectul față de fiecare persoană. Noi am selectat din practica internațională care ar fi 7 pași cei mai importanți pe care ar putea face orice angajat și angajată,
fără să aștepte ca legislația Republicii Moldova să motiveze lucrul ăsta, care poate să le îndeplinească și să, și să prevină fenomenul hărțuirii sexuale la locul de muncă. Deși eu sunt conștientă și colegele mele că foarte mulți angajați spun că la noi nu există, nu poate să fie, n-am auzit niciodată, nimeni niciodată n-a raportat, nimeni niciodată n-a vorbit despre acest lucru, asta nu este despre noi, la noi totul este bine în companie sau în unitate sau în instituție. Datele prezentate de către colegele mele, cred că v-au convins cât de grav este acest fenomen și cât de mare este amploarea și cât de este important ca fiecare să se gândească la angajații săi și să întreprindă anumite măsuri. Dacă să vorbim despre fiecare pas, ne-am identificat 7, cum spuneam anterior, iar primul este anume analiza proceselor interne. Atunci când vorbim despre procesele interne, trebuie să conștientizăm că fiecare companie este diferită, fiecare instituție este diferită, avem instituții cu 5 angajați, cu 10, cu 20, cu sute de angajați, cu diferite forme de activitate în diferite domenii. Respectiv, este foarte important de a analiza procesele interne din perspectiva fenomenului hărțuirii sexuale, cum este pregătită compania să răspundă. Are compania anumite prevederi sau reglementări în interior de prevenire și aici ar putea integra dimensiunea hărțuirii sexuale. Odată ce examinăm procesele interne, știm exact unde am putea interveni cu anumite măsuri și cu anumite reglementări sau aproba o anumită politică. Pentru că nu putem compara unitățile între ele sau instituțiile între ele și este important să înțelegem cum funcționează o instituție pe interior. Atunci când vorbim despre un proces eficient de prevenire și examinare, trebuie să înțelegem că avem 3 pași importanți în diminuarea acestui fenomen. Avem partea de prevenire, partea de raportare și examinare. În momentul în care un element din acestea nu este bine pus la punct, atunci eșuează sau impactul măsurilor pe care le întreprindem la locul de muncă pur și simplu nu au un impact pe care ne-l dorim noi. Atunci când vorbim despre procese interne, anterior Centrul Partener pentru Dezvoltare, timp de aproape 2 ani, a lucrat cu 5 universități din Republica Moldova, dar și are și o experiență de a lucra și cu instituții publice și o să discutăm un pic mai târziu despre acest lucru. Am analizat foarte atent care este practica internațională și am elaborat o metodologie în care ar permite unei instituții să analizeze procesele interne din perspectiva de reglementare, responsabil sau implementator a unei politici interne, coordonator, instrumente și resurse pe care le pune la dispoziție pe interior și cum măsoară sau monitorizează procesul în cadrul companiei. Această metodologie noi am avut posibilitatea să o pilotăm și o oferim drept sursă de inspirație pentru companii de unde să înceapă să lupte cu acest fenomen la locul de muncă. Găsiți și în raportul nostru care va fi în scurt timp lăsat și pe pagina noastră web progem.media. În anex o să găsiți acel scorecard pe care noi îl propunem angajatorilor să-l aplice la locul de muncă pentru a înțelege procesele din perspectiva mecanismului pe care îl propunem noi și să înțeleagă unde sunt lacunile și unde ar trebui să întreprindă anumite modificări sau să facă anumite intervenții. Dacă vorbim despre pasul 2, vorbim despre elaborarea unei politici interne pentru prevenirea și combaterea hărțuirii sexuale la locul de muncă. O politică internă este foarte necesară, deoarece anume o politică internă demonstrează că angajatorul abordează și are o atitudine serioasă față de a diminua acest fenomen. Prin politică, un angajator sau o angajatoare sublinează că abordarea lor este împotriva de orice formă de discriminare și de hărțuire la locul de muncă. Când vorbim despre politici interne, trebuie să în politici interne regăsim tot ce înseamnă cum o companie răspunde la acest fenomen, ce face să-l prevină și cum gestionează orice situație care intervine. Anume, aceste aspecte trebuie să regăsească în politica internă. Ce este hărțuire, se explice detaliat, care comportamente pot fi considerate acte de hărțuire, care sunt obligațiile angajaților sau angajatelor în prevenirea și combaterea acestui fenomen, dar și a angajatorilor și angajatoarei, faptul că interzic și au o atitudine serioasă, cum pot să raporteze, unde pot să raporteze, cât durează procesul de examinare, cum se soluționează orice intervenție,
cum se finisează acest proces. În momentul în care există o politică internă că și toate aceste procese sunt foarte bine definite în acest document, atunci este mult mai ușor să le explici angajaților tăi cum împreună pot asigura un loc de muncă. Dacă noi o să exhaustiv sau pe bucăți vom integra aceste diferite dimensiuni în cadrul companiei, de exemplu, vom spune că poți raporta într-un, nu știu, în politica generală a unității, dar fără să spunem exact unde, după care un alt aspect, de exemplu, de examinare vor fi în acele proceduri de etico-morale pe care le au majoritatea angajaților, anumite aspecte acolo foarte generale. O să fie foarte greu unei persoane să înțeleagă cum compania răspunde și gestionează un caz de hărțuire sexuală. Și asta va aduce doar la faptul că ea nu va raporta, va fi mult mai inhibată și se va retrage, fie va pleca la locul de muncă. Respectiv, avem consecințe negative atât pentru persoane, pentru că ele se retrag și retrăiesc ceea ce s-a întâmplat cu ele fără a fi ajutate și fără a primi un suport, și totodată și companiile pierd angajații de valoare atunci când nu pot gestiona o situație simplă și asta poate avea și alte consecințe importante. Destul de grave. Dacă să vorbim despre pasul 3, este neapărat să informăm periodic angajații. Din datele prezentate de către colega mea, Alexandra Ermolenko, știm foarte bine, deja am înțeles că oamenii nu percep toate formele de hărțuire sexuală, chiar dacă și le percep, greu conștientizează anumite forme a acestui fenomen. Respectiv, este foarte important să informăm cât mai mult, cât mai des, să informăm oamenii despre acest fenomen, ca omul să înțeleagă, orice persoană să înțeleagă, uite, ceea ce se întâmplă cu mine nu este ok, nu eu sunt vinovat sau vinovată și uite ce ar trebui să fac în continuare ca să fiu protejat sau protejată. Cea mai eficientă formă de prevenire, o demonstrează și practica internațională, este informarea și conștientizarea fiecărui despre acest fenomen. În momentul în care fiecare persoană la locul de muncă este conștientă de anumite comportamente care pot fi interpretate ca hărțuire, au mai puține șanse sau sunt mai puține șanse să se comporte în acest fel și mai probabil să observe orice formă de hărțuire dacă se întâmplă cu altcineva în anturajul său și să ofere suport. Anume, formarea regulată și continuă pentru angajați și angajate, dar și alte persoane aflate în raportul de muncă cu această cu instituție, este foarte esențială. Și acest lucru trebuie să se întâmple în momentul în care se aplică o politică de a informa permanent despre această politică, poate fi făcută anual și trebuie făcută anual pentru a aduce aminte, a împrospăta aceste cunoștințe, de a explica anumite forme noi care apar, cum în ultimii 3 ani, se intensifică forma de hărțuire sexuală cibernetică și forma psihologică cibernetică, să explicăm permanent angajații despre formele noi de manifestare acestui eveniment, acestui fenomen. Totodată este important atunci când persoanele sunt angajate să se le explice că această companie, instituție, unitate nu tolerează anumite comportamente, că au o politică internă și uite ce ar putea să se întâmple dacă este victimă sau în cazul contrar care manifestă un comportament neadecvat la locul de muncă și neacceptabil. Respectiv, informarea trebuie să se întâmple anual, de fiecare dată când este posibilitatea și cât mai frecvent pentru a ajunge la acea conștientizare a societății. Al patrulea pas pe care l-am identificat noi este diseminarea politicii interne. Foarte des observăm că sunt anumite politici interne, nu e neapărat să fie legate de fenomenul hărțuirii sexuale, politici anumite, nu știu, etico-morale au unele companii sau pur și simplu la general scrie de discriminare. Sau sunt anumite politici interne sau orice alt domeniu. Dar oamenii nu cunosc despre aceste politici pentru că nu sunt informați. Sau aceste politici nu sunt puse într-un loc vizibil sau accesibil pentru toți angajații. Dacă vorbim despre o unitate cu număr mic de persoane, este mult mai ușor ca informația să fie diseminată. Dacă vorbim despre companii mijlocii și mari cu zeci și sute de angajați, în momentul în care nu este o politică internă aprobată, nu este accesibilă, nu o înțeleg și nu o cunosc angajații, atunci, practic, efortul nostru de a
contracara acest eveniment, diminua amploarea acestui fenomen, se soldează cu zero, pentru că nu este suficient doar să aprobe o politică, este important ca oamenii să cunoască despre ea și să conștientizeze acest lucru. Respectiv, diseminarea politică este un pas foarte important, ea trebuie să se întâmple iarăși atunci când este aprobată, de fiecare dată când este posibilitatea de a le reaminti, de a le vorbi angajaților despre aceste politici valori ale companiei, înainte de a fi angajați sau cu orice altă oportunitate pe intern care există să le reamintească oameni. Nu că există o astfel de politică la nivel intern. Pasul 5 pe care l-am identificat noi vorbim despre instrumente de raportare și examinare. Și asta este complementar la ceea ce am spus eu, că sunt trei dimensiuni foarte importante pentru a preveni și combate acest fenomen. Este acea parte de prevenire, care foarte des ea se asociază anumite cu acțiuni de informare și conștientizare. Și dacă tu ai depus toate eforturile ca angajat sau ca angajată să informezi persoanele la locul de muncă despre politica internă, despre formele de hărțuire sexuală, despre forma de manifestare, care comportamente pot fi catalogate ca și hărțuire sexuală, unde, ce să facă în continuare, dar nu le-ai prezentat un instrument de raportare, exact. Pot face online, o pot face telefonic, o pot face în persoană, cui anume pot să o facă, în dependență de forma de manifestare. Atunci, practic, nu ajungem că oamenii sunt informați, dar nu pot raporta. Și al treilea element este examinarea. Chiar dacă le-ai pus la dispoziție instrumente de raportare a unui fenomen de hărțuire, dar oamenii au o incertitudine cum are loc mai departe după ce raportează, cum sunt procesele, cum se examinează, cât de mult durează, cum sunt protejați atunci când fac acest pas, atunci, iarăși, eforturile noastre practic se soldează cu zero. Deci e important ca orice companie, după ce îndeplinește primii 4 pași, al cincelea, să ofere instrumente foarte clare de raportare și de examinare a unui caz de hărțuire sexuală. Și cel mai important, trebuie să fie aceste angajamente și aceste mesaje din partea conducere și dacă domeniul de activitate a unității sau a instituției sau a companiei presupune să lucreze cu diferite persoane, să interacționeze cu diferite persoane în afara companiei, angajatorii și angajatoarea trebuie să gândească și la acest aspect și să propună soluții, intervenții și măsuri în care să gestioneze și un astfel de caz de hărțuire sexuală când vorbim despre o persoană terță, nu din cadrul companiei, și măsuri de raportare, dar și de examinare a acestor cazuri. Dacă să vorbim despre pasul 6, aici este foarte important să desemnăm persoane. Atunci când vorbim despre desemnarea persoanelor responsabile, vorbim despre mai multe tipuri de desemnare. În primul rând, să avem persoane responsabile pentru acțiunile de prevenire și de informare, de conștientizare a angajaților. Cine va fi acea persoană sau organ din cadrul instituției care va face aceste informări periodice, va discuta cu angajații, le va explica, dar și le va informa despre acest fenomen. Vorbim despre responsabili și responsabile care în momentul în care persoana se confruntă cu un caz de hărțuire, cui să se adreseze, cine poate să vorbească, cine poate să ofere consiliere și suport, dar și ghidare în procesul de raportare. Totodată vorbim și despre responsabili și responsabile pentru recepționarea plângerilor, procesul de examinare și de identificare a sancțiunilor sau a căilor de soluționare și de intervenție. Și nu în ultimul rând vorbim despre o persoană care să gestioneze tot angajamentul sau tot procesul de prevenire și combatere la locul de muncă. Ca o persoană, cel mai des întâlnit este cineva din conducere sau din Consiliul de Administrare sau din partea fondatorilor, de independență de modul cum este organizat unitatea și cum funcționează ea. Și pasul 7 este să se întâmple, să se efectueze un efort de evaluare și monitorizare continue. Aici vorbim despre diferite instrumente și modalități, atât prin sondaje, prin discuții, prin analiza lucrurilor interne, prin să vezi dacă oamenii sau angajații te conștientizează, cunosc despre politică. Dacă nu cunosc despre politică, înseamnă că anul viitor poți face mult mai multe acțiuni de prevenire sau nu cunosc unde să raportezi și cine gestionează, iarăși, înseamnă că anul viitor această informație o incluz în mai detaliat în partea asta de informare. Dacă oamenii au raportat, dar nu s-au soluționat cazul, înseamnă că este o problemă sau procesul de examinare este unul defectuos și ar trebui de modificat. Evaluarea și monitorizarea ne va permite să ne asigurăm că
politica pe care am aprobat-o noi pe intern este funcțională, e ajută fiecare persoană, soluționează orice problemă apărută. Compania are un răspuns ferm cum să gestioneze lucrurile și în momentul în care faci examinarea asta și evaluarea permanentă, știi cum să îmbunătățești lucrurile la locul de muncă și știi cum să îmbunătățești politica și să fii un angajator sau o angajatoare care se gândește la angajații și angajatele sale. Există foarte multe motive pentru care trebuie un angajator sau angajatoare să aibă o atitudine serioasă față de fenomenul hărțuirii sexuale. Pe lângă implicațiile legale, hărțuirea sexuală poate avea un impact foarte grav asupra bunăstării și performanței angajaților, poate duce la stres, anxietate și alte probleme de sănătate mentală, precum și simptome fizice, cum ar fi tulburări de somn, pierderea poftei de mâncare. Acest lucru poate afecta capacitatea angajaților de a lucra eficient și poate duce la reducerea productivității. Un mediu de lucru care apreciază diferență și este lipsit de și bazat pe toleranță vă permite ca oamenii pe care tu i-ai angajat să contribuie mai eficient și să atingă niveluri mai ridicate de satisfacție în muncă. Și asta este foarte important dacă avem o atitudine respectuoasă față de toți care lucrează împreună cu noi. Acestea au fost pașii pe care noi am identificat din experiența internațională pe care le poate întreprinde orice angajat sau orice angajator și orice angajatoare la locul de muncă, indiferent dacă spune legislația sau nu spune legislația acest lucru, doar pentru faptul că are acest interes. Iar mai departe avem persoane alături de noi și colegi și colege care au făcut acest lucru și au depus eforturi semnificative de a preveni și a combate fenomenul hărțuirii sexuale la locul de muncă mult mai devreme din propria inițiativă, fără a fi motivați de către legislație. Avem alături de noi reprezentanți și reprezentante de la Ministerul Apărării al Republicii Moldova și Ministerul Afacerilor Interne, în special Asociația Femeilor din Poliție, dar și din mediul privat, în care vom afla despre o experiență despre experiența acestor instituții, atât publice și private, de a preveni acest fenomen, ce au întreprins, când au întreprins și de ce au făcut-o și dacă aceste măsuri pe care le-au aprobat la nivel interior funcționează sau nu funcționează. Vreau să reiterez că atât Ministerul Apărării cât și Ministerul Afacerilor Interne din Republica Moldova încă cu 3 ani în urmă au aprobat politici similare despre care am vorbit noi astăzi în acest eveniment la locul de muncă și ne este foarte cu în acest proces am participat și noi Centrul Partenat pentru Dezvoltare și avem un interes deosebit de a afla cum a funcționat acest instrument, care este opinia și viziunea lor. Respectiv, o să-i ofer cuvântul în primul rând lui Aliona Zara, care este maioră și ofițeră principală în cadrul Ministerului Apărării Republicii Moldova, să ne vorbească despre experiență, dar și bună practică din cadrul Ministerului Apărării. Aliona, ai cuvântul. Probabil de noi ne confruntăm cu anumite probleme tehnice. Doamna Aliona, dacă ne auziți și sunteți pregătite să vă conectați la evenimentul nostru, vă rog frumos să ne dați un semn. Până rezolvăm această parte tehnică, eu propun să trecem la următoarea vorbitoare și vorbesc despre Mariana Carabanov, care reprezintă Asociația Femeilor din Poliție, care este un model de activistă din cadrul sectorului de securitate și apărare, de a lua atitudine față de acest fenomen, care cred că poate să ne spună foarte multe lucruri interesante despre cum pe interior se depun anumite eforturi pentru a diminua acest fenomen. Mariana, mă bucur foarte mult să te văd și te rog frumos să ne spui despre experiența voastră în acest domeniu. Bună ziua tuturor, dacă mă auziți. Ok, eu de fapt îmi cer scuze dacă o să am careva background, pentru că fetița undeva la mine prin casă fuge. Dar așa încercăm să combinăm viața profesională cu viața personală. Unii ne reușește, unii nu. Referitor, Alina, mersi mult fetelor, Alexandra, Gheorghina, Cristina, pentru studiu, pentru dedicație, pentru că, într-adevăr, subiectul hărțuirii sexuale la locul de muncă este încă tabu pentru unele domenii, iar pentru instituțiile din domeniul păcii și securității, cu siguranță că au cumva o perspectivă aparte, să zicem așa.
Noi ne bucurăm că Asociația Femeilor din Poliție a fost invitată la eveniment, plus Asociația alături de Inspectorat General al Poliției, Ministerul de Intern și Asociația Națională a Femeilor din Sistemul Afacerilor Interne a depus eforturi și continuă să depună referitor la prevenirea acestui fenomen, la conștientizarea de a informa pe acest subiect. Noi, probabil, prima noastră acțiune ca asociație a fost atunci când asociația în 2018 a împlinit un an de zile de la fondare. Am readus subiectul hărțuirii sexuale, cel puțin pentru domeniul nostru, și am confecționat 100 de brățări cu hashtag-ul AFP-tu, astfel încât să ne aliniem și noi la mișcarea MeToo și le-am împărțit colegilor și colegelor noastre din teritoriu. Pentru noi asta a fost un moment interesant. De ce? Pentru că brățările noi le-am confecționat împreună cu fetița mea. De ce am vrut să accentuez asta? Pentru că vreau ca fetițele mele, atunci când o să crească, să fie sigure, atunci când merg la școală, să nu fie cumva, să există risc ca ele să fie hărțuite la loc, sau ulterior la universitate și la locul de muncă, pentru că, cu regret, fenomenul hărțuirii sexuale este ceva încă specific și pentru instituțiile de învățământ. Eu aș vrea ca fetele și femeile să fie sigure. Vorbesc fetele și femeile pentru că cumva ele sunt marea majoritate a cazurilor victime acestui fenomen. Să fie sigur în transportul public, așa ca nimeni să nu pui mâna pe ele, să nu se spună că vai, îmi cer scuze pentru că e prea aglomerat în transport, dar situații cu regret sunt, special în locuri publice. Plus, noi împreună cu Inspectoratul General Poliție, atât în cadrul campaniei 16 zile de prevenire a violenței împotriva femeilor și fetelor, am încercat să desfășurăm acțiuni de prevenire, am trimis inclusiv mai multe mesaje în subdiviziunile noastre. Cunoașteți că în 2020 Asociația Femeilor din Poliție, în cadrul unui proiect suportul Centrul de Drept a Femeilor, am desfășurat un studiu percepțiile femeilor din poliție cu privire la hărțuire sexuală. Asta a fost o primă încercare pentru domeniul nostru și am înțeles că încă este dificil să vorbim despre subiectul în domeniul nostru, dar mă bucur colegile care au reușit să răspundă la acest chestionar. Am introdus în studiu și câteva, spunem așa, niște mărturii sensibile a colegilor care au trecut prin această experiență. Plus, am reușit, iarăși în cadrul acelui proiect, să elaborăm și un ghid cu recomandări prevenirea hărțuirii sexuale în poliție și împreună cu colegii din Inspectorat General al Poliției să discutăm mai mult pe acest subiect în cadrul Centrului de Integrat pentru Pregătire și Aplicare Legii din cadrul Academiei Ștefan cel Mare. Ne bucurăm că sunt cursuri dedicate pe prevenirea hărțuirii sexuale și probabil ultima acțiune care plăcut surprinsă, realizată de către Ministerul Afacerilor Interne în cadrul pregătirii manageriale superioare care au loc în cadrul Ministerului, au avut colegii noștri care erau funcție de conduct și au urmat acest curs, au avut ca lucrare practică, spunem așa, o mini-teză, trebuiau să facă pe subiectul prevenirea discriminării, inegalității și hărțuirii sexuale la locul de muncă, în baza unui studiu de caz și pe lângă partea teoretică, trebuiau să identifice și soluții referitor la aceste acțiuni de prevenire pe fiecare caz în parte. Deci, Inspectoratul General al Poliției, Ministerul de Interne, împreună și noi ca asociație facem acțiuni de prevenire, de conștientizare și mi-a plăcut foarte mult ceea ce a spus Alina, că nu este destul să elaborăm acea politică și să aprobăm niște măsuri atâta timp cât noi nu transmitem informația în teritoriu, atâta timp cât noi nu vorbim, dar cumva am trimis și gata, da? Aceste instruiri trebuie să aibă o anumită periodicitate, să aibă și implicarea cu participarea conducătorilor, că atunci când organizezi o instruire pe domeniu și când vezi că el la el participă și conducătorii, asta arată acel angajament de a preveni. Urmează iarăși
în cadrul CIPAL-ului cursuri dedicate pe prevenirea hărțuirii sexuale. Noi suntem cumva în acțiune în permanent. Ne bucurăm că am putut să ne alăturăm și noi campanie de luna aceasta. În linie generală cam asta, referitor, Alina a fost alături de noi Centrul Parteneriat pentru Dezvoltare atunci când a elaborat mecanismul, regulamentul la nivelul Ministerului și a fost aprobat. Da, el este unul poate general și eu atunci cumva noi am avut anumite discuții contradictorii și eu risc cumva să mă repet, dar noi suntem în drept să-l revizuim astfel încât să vedem cât de funcțional el a fost până la moment să facem analiza asupra acestui regulament și să o adaptăm în contextul ultimelor modificări la acest subiect. Mersi mult, Alina. Sper că n-am vorbit prea mult. Nu, mulțumesc, Mariana. Experiența voastră este foarte importantă. Eu mi-aduc și eu aminte 2018-2019 când noi lucram la acest regulament și da, am avut multe discuții contradictorii, dar eu cred că asta este, a fost parte din proces de lucru unul fructuos și era parte importantă pentru că ați avut o abordare serioasă și respectiv intrați în esență la ceea ce făceam, pentru că dacă nu era această abordare, probabil nu eram nici discuții, dar discuțiile trebuia să aibă loc. Dar cel mai important fapt pe care vreau să zic chiar și atunci este că ați făcut-o încă câțiva ani în urmă, fără să fiți motivați de legislație, îmi place cuvântul ăsta care l-am identificat eu, ca să nu spunem că foarte multă lume nu le place obligații, impuși, motivați de către legislație, ați făcut-o cu suportul societății civile și adunătorilor care am încercat și ceea ce am observat eu din ca și spectatoare a atât pe parcursul acestor ani, este că dacă atunci erau discuții contradictorii, în primul rând la fenomen, la existență, la abordare, la regulament, acum văd acest sector un pic mai prietenos, mai responsabil, mai informat, mai conștient de a întreprinde mult mai mult decât a făcut până acum și cred că asta este impactul pentru care trebuie să fiți apreciați, pentru că ați ajuns la această maturitate în care să vreți mai mult să aprobați, pentru că eu cred că este defectuos în momentul în care unele instituții își asumă mult mai mult decât pot duce, pot implementa și lucrurile astea rămân pe hârtie, respectiv mă mulțumesc pentru eforturile pe care o duceți, dar și bună practică pe care o împărtășiți și pentru că este foarte greu în acest domeniu să vorbești despre acest fenomen. El în genie este greu în Moldova să vorbești despre acest fenomen, în pofidă la toate campaniile, discuțiile publice pe care le facem în ultimii ani, respectiv multă răbdare, perseverență în continuare pentru a întreprinde și mai mult, pentru că avem nevoie de activiști și activiste, chiar și în spațiu public, unde este mult mai greu să faci activism pentru anumite fenomene și domenii. Aș vrea să întreb pe doamna Zara, dacă totuși are conexiune la internet și poate să ne spună și despre experiența frumoasă din Ministerul Apărării și bună practică pe care o întreprind la nivel de minister. Doamna Leona, ne auziți? Poate sunt alți colegi sau colege din cadrul Ministerului Apărării care ar putea interveni și ne spune în două, trei cuvinte despre experiența din cadrul Ministerului. Aș vrea să menționez că în aceeași perioadă în care conlucram fructuos cu Ministerul Afacerilor Interne într-o diminuare a acestui fenomen în domeniul de securitate și apărare, făcea parte și Ministerul Apărării, care la fel a aprobat un regulament la nivel intern. Diferența de aceste regulamente, dacă Ministerul Afacerilor Interne și-a pus drept scop să facă foarte multe informare și majoritatea acțiunilor pe care și le-au sumat pentru că au realizat și un plan de acțiune, au fost cele de prevenire, informare, conștientizare, lucru cu oamenii din acest sector. Ministerul Apărării a avut și un pic mai instrumente mai comprehensive de examinare, au introdus și procesul de raportare informală, dar și formală, un aspect foarte important pe care l-am omis eu să-l menționez și în cadrul prezentărilor mele, ce pot face angajatori la locul de muncă. Este important să oferim instrumente de a raporta atât informal cât și formal în caz de hărțuire sexuală. Când vorbim despre raportarea informală, vorbim despre acea metodă în care de obicei se utilizează în situații în care vorbim despre un caz de hărțuire sexuală cu manifestarea unor forme subtile. Doamna Leona, vă văd imaginea.
dacă avem și sunetul și puteți să interveniți în cadrul discuției noastre, vă rog să ne faceți un semn dacă ne auziți. Eu încercam eu să vorbesc despre sectorul vostru și ce v-ați asumat. Da. Noi vă vedem, dar cu regret eu încă nu vă aud. Ne dați, vă rog, un semn. Eu să încerc să finisez gândul. Spuneam că despre procedura informală vorbim despre formele subtile în care o persoană vrea să raporteze și să fie soluționat acest caz la locul de muncă, dar fără să se cunoască numele atât a victimei cât și a agresorului, dar totuși angajatorul să întreprindă anumite măsuri. Iar procesul formal de raportare este atunci când deja se merge pe o cale cu o plângere oficială, cu examinare și toate detaliile legate de gestionarea acestui caz. Doamna Leona, vă rog între timp să ne faceți un semn dacă ne auziți. În orice moment întrerup discursul meu și vă dau cuvântul să ne povestiți experiența voastră. Ok, mai încerc. Deci, Ministerul Apărării în regulamentul său intern a aprobat ambele proceduri de raportare, atât informală cât și formală. Din observațiile mele de a monitoriza ambele instituții, știu că se fac și anumite eforturi și în cadrul Ministerului Apărării de informare, de conștientizare și de implementarea regulamentului aprobat încă în anul 2020, dacă nu greșesc. Doamna Leona, vă rog să ne mai faceți semn dacă totuși puteți să interveniți în discuții. Mie îmi pare foarte rău că nu vă auzim. Poate am eu probleme cu conexiune. Colegele mele, dacă aud... Eu cred că totuși este o problemă tehnică cu microfonul dumneavoastră, pentru că nici nu apare pe ecran, că l-aveți conectat sau deconectat. Poate verificați în sederi microfonul sau încercați, dacă sunteți de la un calculator stativ, să conectați anumite căști. Atunci, de obicei, se soluționează această problemă tehnică atunci când nu avem sunet în cadrul unui eveniment online. Dar acestea sunt părțile pe care ne le asumăm de obicei în astfel de evenimente. După cum vă spuneam, deși există anumite stereotipuri și prejudecăți în Republica Moldova cu privire la sectorul de securitate și apărare de a fi unul rigid și fără a aproba sau a veni cu anumite intervenții, avem o experiență a două instituții care au început încă în 2018 de a întreprinde anumite acțiuni de prevenire și combatere a fenomenului hărțuirii sexuale în acest sector. Ambele instituții publice despre care vorbeam au aprobat regulamente interne în care și-au asumat acțiuni de prevenire, de informare, de conștientizare a angajaților din acest sector despre acest fenomen. Au pus la dispoziția angajaților și angajaților din acest sistem metode de raportare și metode de soluționare și gestionare a cazului în cazul în care apare, dar și suport pentru a merge și a raporta la organele de drept și alte instituții responsabile din Republica Moldova pentru a gestiona cazurile de hărțuire sexuală. Doamna Leona, hai să mai încercăm încă o dată, poate totuși vă puteți conecta. Până mai testăm partea asta tehnică, vreau să zic, deși avem alături și reprezentante din sectorul privat, aici aș vrea să dau încă un model de bună practică, compania Crunchyroll, care este o companie care încearcă să facă foarte multe acțiuni la nivel intern pentru a informa angajații despre diferite subiecte, egalitate de gen, hărțuire, violență, parenting, cum să asiguri work-life balance la locul de muncă, cum să te gândești despre bunăstarea angajaților și angajatelor. Fac o serie de acțiuni informative, de evenimente informative, sesiuni informative cu diferiți experți și experte din societatea civilă în care vor să dezvolte profesional angajații și să îi informeze despre diferite subiecte importante. Totodată vreau să vorbesc despre, ca și exemplu, aceste companii, mai are și anumite. Doamna Leona, acum cred că vă auzim și avem și semnal.
poate încercați să ziceți câteva cuvinte și să vedem dacă totuși funcționează. Bună ziua, puteți să ne spuneți câteva cuvinte să testăm microfonul? Mai încercăm, până eu finalizez discursul meu, pot să vorbesc foarte mult timp, poate mai avem încă o șansă să auzim experiența Ministerului Apărării. Vreau să vorbesc despre ca și bună practică și exemplu a unei companii din sectorul privat, anume Crunchy Roll, care întreprinde foarte multe acțiuni de informare a angajaților. Da, doamna Leona? În sfârșit avem schimbări tehnice, în sens că a apărut microfonul dumneavoastră pe ecran. Încercați să deblocați microfonul și ne spuneți câteva cuvinte. Bine, deci eu îmi finalizez să vă vorbesc despre bune practici de cadrul companiei Crunchyroll. Se crede lumea că fac publicitate, dar avem probleme tehnice care tot nu pot să finalizez gândul și intervenția mea. Vreau să zic că fac anumite acțiuni de informare a angajaților pe diferite subiecte, inclusiv cele legate de drepturile omului și de prevenirea anumitor forme de discriminare la locul de muncă, în special hărțuirea sexuală. Sunt în proces de aprobare a unei politici interne. Totodată vin cu diferite măsuri de a asigura reconcilierea vieții de familie cu cea profesională. O măsură care îmi place foarte mult, pe care ei o aplică de mai mulți ani, este cea ca pe perioada de vară, cele 3 luni, angajații lucrează de luni până joi, 4 zile pe săptămână, și vineri și sâmbătă, duminică sunt libere, și asta a demonstrat că au mult mai multă productivitate și concentrare. Au la fel măsuri pentru a încuraja tații să se implice în creșterea și îngrijirea copilului, nu doar pe concediu paternal, dar și a mamelor dacă revin mai devreme la locul de muncă. Eu cred că este un exemplu de foarte bun în practică. Îmi pare rău că nu se pot conecta și vorbi. Astăzi avem mai multe impedimente de a avea o discuție mult mai productivă, dar asta nu înseamnă că este ultima discuție. Vom continua eforturile de a informa societatea și de a avea discuții. Ceea ce am vrut noi astăzi să vă prezentăm sunt 3 exemple. Sau 3 instituții de bune practici din Republica Moldova, care au depus eforturi și depun eforturi de a informa angajații și angajații despre egalitate de gen, despre formele de discriminare, și au întreprins anumite acțiuni la nivel intern pentru prevenirea și combaterea fenomenului hărțuirii sexuale la locul de muncă, ca de exemplu prin aprobarea anumitor regulamente în care și-au demonstrat abordarea serioasă, poziția serioasă pe care au față de acest fenomen. Desigur, asta nu înseamnă că aici finisăm și ne-am spălat pe mâini și nu mai facem nimic, asta înseamnă că continuăm efortul, informăm, chiar dacă știm că angajații și angajatele cunosc, evoluăm și îmbunătățim lucrurile, pentru că întotdeauna este loc de mai bine, dar este important să știm cum să facem loc pentru acest bine. Spre final, dacă nu mai avem intervenție, vreau să zic că suntem în luna aprilie, luna în care vorbim despre fenomenul hărțuirii sexuale. În Republica Moldova, în ultimii 4-5 ani de zile, luna aprilie este cunoscută mai mult pentru campania Red My Lips. Colegele mele la fel sunt azi vopsite cu buzele în culoarea roșie ca și eu. O formă de solidarizare cu toate victimele care au suferit de o formă de violență sexuală, dar totodată și un semn de protest pentru situațiile în care victimele sunt blamate pentru ceea ce le s-a întâmplat, și un instrument de a transmite un mesaj că victima nu este niciodată vinovată, este doar vina agresorului. Și Denim Day. Prin asta, de fapt, se manifestă în ultimii 5 ani Republica Moldova. Anul trecut am încercat Centrul Partenerat pentru Dezvoltare să extindem
discuțiile publice și să nu ne rezumăm doar la Radma Lipsiu, Denim Day, dar să încercăm o lună de zile să ținem în vizorul publicului discuții despre fenomenul hărțuirii sexuale. Anul trecut noi ne-am propus să creăm o pagină, pentru că foarte multă lume spune că nu găsesc resurse suficiente pentru a întreprinde anumite măsuri sau de a face anumite activități, că și nici nu cunosc foarte multe surse în care să se informeze personal. Noi am încercat pe această pagină de Facebook care se numește Împreună spunem nu hărțuirii sexuale, asta este și denumirea campaniei, să oferim foarte multe materiale informative pe această campanie. Anul ăsta am zis să extindem în continuare. Unul din scopurile acestei campanii, atât anul trecut cât și anul ăsta, este nu noi să facem toată campania o lună de zile, dar să oferim suport tuturor oamenilor, tuturor organizațiilor, instituțiilor, oricărei persoane care vrea să facă sau să întreprindă vreo acțiune pentru, în cadrul acestei campanii, să aibă materiale suficiente. Astfel, noi îndemnăm în fiecare an ca toată lumea, indiferent unde lucrează, unde activează, studiază, învață sau stă acasă sau este pensionată, să poată întreprinde anumite acțiuni, să informeze și o poate face în diverse moduri. Iar noi, anul ăsta, în cadrul campaniei noastre, alături de colegii noștri de la redacția moldova.org, dar și Coaliția Națională împotriva Violenței, am decis să prezentăm mai multe modalități prin care o poate face fiecare persoană, și anume, primul lucru pe care vă îndemnăm este să publicați o fotografie cu mesajul Spun nu hărțuirii sexuale. Să spuneți de ce spuneți nu hărțuire sexuale, așa cum și Mariana a spus azi un mesaj foarte frumos care mi-a plăcut foarte mult, pentru că vreau ca fetițele mele să simtă în siguranță. Probabil asta este gândul foarte multor persoane. Eu, de exemplu, îmi doresc nu doar fetița mea să fie în siguranță, dar să învăț băieții mei să nu ajungă la asta, să aibă astfel de comportamente și să aibă o educație respectuoasă față de persoanele din jurul său. Respectiv, mesajul meu, de exemplu, ar fi spun nu hărțuire sexuale pentru că vreau o lume mult mai bună pentru copiii mei, în care știu sigur că ei nu au motive sau situații în care să devină agresori sau să devină victime, că ei sunt protejați în ambele din ambele perspective. Postați acest mesaj cu fotografie pe rețelele de socializare, utilizați hashtag-ul spun nu hărțuire sexuale, ca noi să vă vedem și să vă putem da drept exemplu pentru alte persoane, ca și formă de activism și de luarea unei poziții. Organizați propriul eveniment în comunitate, în școală, în familie, în fața blocului, la locul de muncă, în instituția pe care o lucrați, oriunde aveți posibilitate, organizați propriul eveniment. Dacă aveți nevoie pentru acest eveniment mult mai multe informații, le găsiți o parte pe pagina asta de Facebook pe care am menționat anterior. Acolo o să vedeți și sugestii de filme postate anul trecut, sugestii de videouri explicative, spoturi, dar și materiale cu privire la anumite date sau amploarea acestui fenomen în Republica Moldova, respectiv, sau puteți să ne scrieți direct și vă oferim și alt tip de suport, de exemplu, să vă dăm mult mai multe detalii cum puteți să faceți acest eveniment și după asta împreună să vorbim, să spunem lumii despre această experiență frumoasă. Alăturați-vă în continuare campanii Red My Lips, vopsiți buzele roșii, le postați în fiecare zi și spuneți de ce o vopsiți sau pur și simplu faceți pentru că sunt sigură. Credeți-mă că 5 ani de zile o fac, vopsesc buzele roșii pe toată luna aprilie și toată lumea mă întreabă de ce o faci. Și practic în fiecare zi, cel puțin 2 discuții pe zi, eu am, în care le explic oamenilor de ce o fac, cât de important și pot să o fac. Respectiv, atunci când purtați buzele roșii, poate face nu doar parte din locul vostru de fiecare zi, dar puteți să provocați anumite discuții foarte importante ca oamenii, pe urmă, să fie motivați, să caute mai multe informații și să fie mult mai informați. Nu în ultimul rând, vă îndemnăm pe 26 aprilie să îmbrăcați blugii preferați ca semn de solidaritate pentru supraviețuitoare violenței sexuale, să mergeți la lucru și să le spuneți colegilor, rudilor, prietenilor, în familie, pe stradă, în parc, oriunde ați merge, de ce o faceți, să publicați pe rețele de socializare cu hashtag-ul Denim Day Moldova. Deci, vă îndemnăm ca să fiți parte din această campanie, pentru că fiecare persoană are o valoare și un impact enorm în contracararea acestui fenomen. Doar atunci când în fiecare zi, fiecare om se va gândi ce pot face eu
ca să informezi mai mult lume, ca să ajut să diminuezi acest fenomen și, și va întreprinde anumite acțiuni cât de mici, atunci toate acțiunile astea împreună vor avea un impact mare asupra societății noastre. Vă îndemnăm să o faceți în felul cum vă dai, vă ajută imaginația, fiți inventiți, fiți creativi, în așa fel în care să menținem acest subiect o lună de zile în spațiu public, pentru ca fiecare persoană să știe că nu este singură, mai sunt și alți foarte mulți oameni care o susțin, cât de importantă este vocea fiecare persoană, cât de important este să vorbești, cât de important este să raportezi formele de hărțuire sexuală. Și spre final, că aș putea vorbi foarte mult despre această campanie, vreau să vă zic doar un singur lucru, că vocea ta contează. Sună ca slogan politic, posibil, dar asta este atât de simplu și eficient că vocea ta contează. Vocea ta contează ca activist, ca activistă, ca un vecin, ca un membru de familie, ca un lucrător sau lucrătoare foarte bună, ca un student sau o studentă foarte bună, sau ca și persoană care te confruntă cu o formă de hărțuire sexuală sau cu alte forme de discriminare. Vocea ta contează, iar împreună facem o voce puternică. Deci împreună spunem nu hărțuire sexuală. Eu vă doresc o zi frumoasă și vă îndemn la solidaritate, activism și activități cât mai frumoase și cât mai multe împreună. Vă îndemn să urmăriți paginile noastre de Facebook a Coaliției pentru Incluziune și Nediscriminare, dar și Centrul Parteneriat pentru Dezvoltare și pagina campaniei Împreună spunem nu hărțuire sexuale. O vom ține încă mulți ani, dacă o să avem perseverență, răbdare și putere, să fie funcționabilă și cu foarte multe informații pentru voi. În scurt timp veți găsi pe pagina noastră progen.media publicat raportul prezentat astăzi și totodată respect tuturor celor care în fiecare zi fac viața oamenilor din Republica Moldova mult mai bună. O zi frumoasă și nu uitați, împreună spunem nu hărțuire sexuală.